dăm o zi liberă pentru toți salariații din sectorul public și prin urmare va fi o lungă punte începând cu vineri, sâmbătă, pardon, cu sâmbătă, duminică, luni zi liberă și după aceea urmează zilele care sunt prin lege considerate zile libere, ziua de 25 și 26. Aleșii noștri sunt puși pe fapte mari, chiar dacă vacanța parlamentară pe care să înceapă, biroul permanent al Senatului a decis ca parlamentarii să lucreze toată săptămâna viitoare la proiectul de buget pe 2008, care speră să fie adoptat înainte de sărbători. În caz contrar, senatorii noștri au apelat la deputați pe care îi roagă să vină și în vacanța de iarnă la muncă, dar numai două zile, pe 27 și 28 decembrie. Asta pentru că bugetul pe 2008 este foarte important, nu-i așa? Proiectul de buget pe 2008 a născut o serie de discuții aprinse reprezentanții guvernului și cei ai opoziției. Socialdemocrații susțin sus și tare că vor vota împotriva proiectului de buget pe 2008 și au depus la Parlament numai puțin de 710 amendamente la acest proiect. Proiectul de buget pe 2008 a născut o serie de discuții aprinse între reprezentanții guvernului și cei ai opoziției. Socialdemocrații susțin sus și tare că vor vota împotriva proiectului de buget pe 2008 și au depus la Parlament numai puțin de 710 amendamente la proiect. Senatorii și deputații celor două comisii au adoptat două amendamente sociale ale PSD, susținute de senatorul Viorel Ștefan. Cele două amendamente vizează extinderea programului Cornul și Laptele și pentru elevii din clasele gimnaziale și majorarea burselor intitulate Bani de Liceu de la 180 de lei la 200 de lei. Bursele se acordă liceenilor care provin din familii ai căror membri au un venit maxim de 150 de lei. Votul din comisie a decurs alert, în condițiile în care parlamentarii PSD au susținut doar o mică parte din amendamentele pe care le-au depus. Ministrul Economiei și Finanțelor, Varujan Vosganian, a apreciat că decizia deputaților și senatorilor de a renunța la foarte multe amendamente se explică prin faptul că au aprofundat bugetul și datorită faptului că acesta este bine fundamentat, au considerat că este cazul să îl voteze. Ministrul nu a vrut să comenteze o eventuală înțelegere între guvern și PSD asupra votului pentru buget și a spus că un răspuns în acest sens ar trebui să-l dea parlamentarii socialdemocrați. În cele aproximativ două ore de dezbateri, comisiile au parcurs aproape 200 de amendamente și au aprobat bugetele a 22 de instituții publice, printre care administrația prezidențială, cele două camere ale Parlamentului, Secretariatul General al Guvernului, Cancelaria Primului Ministru, Ministerele Apărării, Administrației, Economiei, Justiției, Agriculturii și Mediului, adică acolo unde era mai important. Dezbaterile în comisiile de buget finanțe urmează să fie finalizate în cursul acestei săptămâni la propunerea președintelui Comisiei din Camera Deputaților, care a supus la vot reluarea discuțiilor asupra bugetului în fiecare zi a acestei săptămâni, inclusiv sâmbătă, dacă va fi necesar. Astfel, proiectul legii bugetului ar trebui să ajungă săptămâna viitoare în dezbaterea plenului. Rămâne ca decizia senatorilor să fie analizată și de deputați și apoi birourile permanente comune să ia o decizie finală. România trebuie să impună norme severe pentru a elimina poluarea. Afirmația îi aparține premierului Călin Popescu-Tăriceanu, care susține că pe principiul poluatorul plătește, românii trebuie să plătească în continuare taxa de primă în matriculare. Mai mult decât atât, șeful executivului susține că țara noastră nu poate rămâne în afara tendinței Uniunii Europene, care încearcă să impună norme pentru a diminua poluarea generată de autovehicule. În acest sens, Ministerul Mediului și Dezvoltării Durabile propune ca banii colectați din această taxă să fie folosiți pentru diferite programe de mediu. Ministerul Mediului va realiza un fond de mediu unde se vor strânge banii colectați din taxa de primă în matriculare, bani care vor ajuta apoi la îmbunătățirea unor programe de mediu. Printre acestea se numără programul de stimulare a înnoirii parcului autonațional prin majorarea primei de casă de la 3.000 lei, cât este în prezent, la 4.000. Precum și numărul de mașini să crească la 30.000 pe an. Al doilea program important se referă la înlocuirea sistemelor clasice de încălzire care au emisii de dioxid de carbon, la fel ca și autovehiculele, cu sisteme care utilizează energie solară, energie geotermală și energie eoliană și de care vor beneficia persoanele fizice. Banii colectați din taxa de mediu vor putea fi folosiți de asemenea și pentru înlocuirea sistemelor clasice de încălzire, împădurirea terenurilor degradate, realizarea de spații verzi în localități, precum și crearea mai multor piste pentru bicicliști. Am reușit să reducem poluarea aerului cu peste 1000 de tone de monoxid de carbon, substanță foarte nocivă pentru sănătatea noastră. Trecând peste datele înregistrate din programul
rabla, cum spune omul. Am să vă mă refer și în continuare la, la nota pe care am prezentat-o astăzi și pe care a și prezentat pe scurt domnul prim-ministru. Prin intermediul acestei note am propus ca sumele colectate din tax pe poluare pe autovehicule să fie direcționate prin bugetul de stat către fondul de mediu pentru programe de proiecte de mediu speciale. Dat fiind faptul că taxa auto este un instrument de protecție a mediului, am considerat că este normal ca și sumele încasate de la populație prin aceasta să se întoarcă tot la cetățeni, prin proiecte menite să îmbunătățească condițiile de viață din România. Cu alte cuvinte, vrem ca aceste sume încasate să fie investite în proiecte de protecție a mediului și să aibă ca beneficiar atât persoane fizice, cât și operatori economici și autorități locale. Ministrul Mediului apreciază că datorită acestei taxe de primă înmatriculare introduse de guvern la începutul acestui an, în prezent în România se circulă cu aproximativ 17.000 de autoturisme mai puțin poluante. Guvernul mai pierde o bătălie la Curtea Constituțională. Magistrații au decis că anumite articole din legea votului uninominal adoptată de Parlament sunt neconstituționale. Traian Băsescu atacase la Curte articolele referitoare la introducerea listei naționale de rezervă. Șeful statului a semnalat faptul că prevederile permit ca în Camera Deputaților și Senat să ajungă oameni care nu au primit votul alegătorilor. Președintele Traian Băsescu a contestat pe 21 noiembrie la Curtea Constituțională articolul 29 din legea votului uninominal propusă de guvern și adoptată de parlamentari. Acest articol prevede că în cazul în care un partid câștigă peste 50% din mandate în urma votului uninominal în colegii, repartizarea celorlalte mandate se face prin așa zisă listă națională de rezervă, în funcție de ponderea partidelor la nivel național. Lista nu este supusă votului, ci doar este afișată în secțiile de votare. Șeful statului a criticat public varianta de uninominal a guvernului, pe motiv că ar fi o păcăleală și nu ar duce la curățirea clasei politice. Legea uninominalului în varianta guvernului se va întoarce în Parlament. Potrivit Constituției, în cazurile de neconstituționalitate care privesc legile, înainte de promulgarea acestora, Parlamentul este obligat să reexamineze dispozițiile respective pentru punerea lor de acord cu decizia Curții Constituționale. Guvernul îi contrazice pe parlamentari. Secretarul general Ilie Bolojan susține că cei care au contracte pentru locuințele de protocol, inclusiv demnitarii, nu vor avea dreptul la cumpărare prin negociere directă. RAPP se va selecta evaluatori autorizați care vor propune un preț pe baza căruia regia va transmite actualilor chiriași o ofertă de cumpărare. Dacă oferta nu este acceptată de chiriași, atunci imobilul va fi vândut prin licitație publică. Regula nu se va aplica pentru vilele de protocol. Aproximativ jumătate dintre imobilele din București ale RAPPS vor fi vândute în următoarele 3-4 luni la un preț practicat pe piața imobiliară. În categoria spațiilor vândute direct actualilor chiriași nu vor intra și vilele de protocol. Potrivit secretarului general, peste 500 de spații din cele aproximativ 900 deținute de RAPPS în București vor fi vândute. Ca locuințe de serviciu vor fi păstrate 150-200 de imobile din București, din zone centrale ca strada Mihai Eminescu sau Polonă. Regia va face o ofertă chiriașilor în așa fel încât prețul cuprins în ofertă să nu fie mai mic decât prețul stabilit în raportul de evaluare. Deci acest preț va putea fi mai mare. În cazul în care chiriașul nu va dori să cumpere, se va trece la procedura de vânzare prin licitație publică. Avem în vedere ca din apartamentele pe care regia le are în București, în jur de 150-200, așa cum am prezentat și în datele anterioare, să le rezervăm pentru locuințe de serviciu. Sunt în general blocurile din zona Eminescu, Drobeta, Polona. Persoanele care nu părăsesc locuința la terminarea mandatului sunt evacuate imediat, fără intervenție instanței judecătorești. Sau obligate să plătească nivelul maxim de chirie practicat de regie de 50 de euro pe metru pătrat. Camera Deputaților a adoptat proiectul de lege privind vânzarea imobilelor, păstrând amendamentul, potrivit căruia aceste imobile pot fi vândute și prin negociere directă. Vânzarea imobilelor către persoanele fizice care le au în folosință se face în condițiile unui avans minim de 30% din prețul imobilului și a unor rate lunare eșalonate pe o perioadă de maximum 2 ani.
Traian Băsescu sare din nou la gâtul premierului. Șeful statului a profitat de decizia dată de Curtea Constituțională în privința votului uninominal pentru a mai arunca câteva săgeți îndreptate către Călin Popescu-Tăriceanu, dar mai ales către fostul președinte al Pro-Democrația, Cristian Curvulescu. Magistrații Curții Constituționale au hotărât ca mai multe articole din lege privind votul uninominal în varianta inițiată de Pro-Democrația și pe care guvernul și-a angajat răspunderea în Parlament sunt neconstituționale. La numai câteva ore după a venit și reacția președintelui României. A fost o minciună promovată de guvern și de domnul Părvulescu. Din acest moment personal o să-l mai cred pe domnul Părvulescu și în analizele dânsului, când soția domniei sale nu va mai fi salariată la guvern. Cât timp rămâne în Palatul Victoria să nu mai vândă analize politice nimănui. Nu a scăpat de critici nici președintele Camerei Deputaților Bogdan Olteanu, care i-a trimis șefului statului aproape în fiecare zi scrisori prin care îi cerea să promulge legea votului uninominal adoptată de Parlament. Traian Băsescu i-a cerut acestuia să-și dea demisia. Olteanu a trimis la Cotroceni numai puțin de 22 de scrisori, din care șeful statului nu a deschis decât 5. Aș spune că este un jalnic exponat al tinerei generații de politicieni. Funcția pe care o deține este mult prea înaltă pentru nivelul de onestitate pe care îl are față de români. Cred că decența l-ar obliga să demisioneze, pentru că s-a adresat șefului statului spunând minciuni, s-a adresat românilor scriind minciuni și făcându-le publice. Ironic, șeful statului a cerut reprezentanților mass media să ia și scrisorile și să le înapoieze lui Bogdan Olteanu. Cine se oferă? Aveți încredere că nu le deschide? Păi, cuvântul de onoare trebuie să îl respect și eu și voi. Dacă cineva îi le preda... Ca să nu rămână vreunul. În rest, ce scrie în ele ați văzut din presă. Dacă cineva vrea să îi le facă. Șeful statului a ținut însă să sublinieze că va promulga orice variantă de vot uninominal, dar care să nu aibă prevederi neconstituționale. În opinia lui Băsescu, cea mai bună variantă de vot este cea a PSD-ului inițiată în 2005. Șeful statului recunoaște că este chiar mai eficientă decât cea a Partidului Democrat. Caroli Borbeli a devenit oficial ministrul comunicațiilor. Acesta a depus jurământul la Cotroceni în cadrul unei ceremonii unde nu s-a intonat imnul național și care nu a durat mai mult de 3 minute. La eveniment, Traian Băsescu chiar a făcut schimb de politețuri cu premierul Tăriceanu. Borbeli Caroli îl înlocuiește pe Iuliu Winkler, care a demisionat la sfârșitul săptămânii trecute pentru că a devenit europarlamentar. Jur să-mi dăruiesc toată puterea și priceperea pentru propășirea spirituală și materială a poporului român, să respect Constituția și legile țării, să apăr democrația, drepturile și libertățile fundamentale ale cetățenilor, suveranitatea, independența, unitatea și integritatea teritorială a României, așa să-mi ajute Dumnezeu. Traian Băsescu s-a abținut de la obișnuitele critici la adresa guvernului. Pa mai mult, șeful statului a ținut să laude doi dintre miniștrii cabinetului Tăriceanu, fostul ministru al telecomunicațiilor Iuliu Winkler și pe cel al agriculturii Dacian Cioloș. Câteva cuvinte. Vă doresc mult succes. Aveți o misiune grea. Veniți după un ministru bun. Vă doresc să-i continuați tradiția ministrului Winkler. Altfel, încă o dată, mult succes. Este domnul ministru Cioloș? Nu-i. Transmiteți-i felicitări, am mișcat lucrurile la agricultură. Vă doresc numai bine. La revedere. Este un cadru foarte, foarte, să spunem, foarte neuzual. Nu? Nu fac asta în fiecare zi și sper că o să fac treaba. Eu nu am emoții, să muncesc, îmi place foarte mult. Am o echipă care știe ce are de făcut. Fostul ministru Winkler, mi-am început cariera de politician la el în birou pe perioada cât era deputat UDMR. Am învățat multe de la el și o să duc mai departe ce a făcut însă. Și dacă a început cu laudele, Băsescu a făcut și un schimb de politețuri cu premierul Tăriceanu. Mâine la 7:40. Doamnelor, domnilor, să urmărim și informațiile din sport.
au încheiat demn participarea din această sezonă Liga Campionilor. La capătul a două reprize total diferite, roșalbaștrii și-au respectat promisiunea de a nu se face de râs pe mirate și au pierdut doar cu 2-1 în fața lui Arsenal. Gata cu huliganii de pe stadioane, deputatul Partidului România Mare, Dumitru Dragomir, a dus la bun sfârșit proiectul de lege pentru prevenirea și combaterea huliganismului de la competițiile sportive, iar pedepsele stipulate în noua lege sunt extrem de dure. Legea a trecut în regim de urgență cu o majoritate zdrobitoare de Camera Deputaților, în aceeași formă în care fusese adoptată de Senat. Acum așteaptă să fie promulgată de președintele Traian Băsescu. Huliganii au de ce să se teamă. Potrivit noului act legislativ, persoanele care au săvârșit acte penale la manifestări sportive vor avea interdicție pe stadioane și în sălile de sport între 3 luni și 3 ani. În plus, steagurile de orice tip nu vor mai putea fi folosite pe stadioane, fiind considerate corpuri contondente. Nici amenzile nu vor lipsi, 200 de lei este suma pe care o vor plăti cei care nu vor respecta numărul înscris pe bilet, iar simpla deținere a unei torțe va fi pedepsită cu închisoare între 6 luni și 3 ani. Dacă materialele pirotehnice vor fi folosite, iar în urma acestei acțiuni vor exista spectatori răniți sau partida va fi întreruptă. Fanii riscă o pedeapsă privativă de libertate de până la 4 ani. De asemenea, organizatorii pot primi amenzi până la 5.000 de lei și chiar suspendarea până la 6 luni pentru nerespectarea obligațiilor. Contrar nemulțumirilor suporterilor, Dumitru Dragomir este satisfăcut de legea sa. Este una din cele mai fericite zile din viața mea. M-am liniștit, golanii și huliganii vor plăti. Pe stadioane vor putea veni și copii și femei, a declarat Mitică de la Ligă. Doamnelor și domnilor, aici punem punct. Adevăratelor știri, sunt Roxana Ciucă și vă mulțumesc pentru atenție. Ne revedem cu noi informații la ora 7. Până atunci, rămâneți alături de noi. Pe curând!